Salut, Ovidiu sunt. Uite, astăzi filmez ceva din camera de hotel. Sunt plecat câteva zile, o ieșire activă, am continuat să lucrez și cererile de ofertă au continuat să vină, telefoanele au continuat să sune, încât în momentul în care mă întorc la birou, lucrurile își vor relua cursul în mod normal. Și în această perioadă am răspuns la solicitări, dar cel mai important este că am primit cereri de ofertă care sunt într-un fel sau altul sângele oricărei afaceri. Ce se întâmplă cu activitatea ta în momentul în care pleci de la birou? Să oprezi lucrurile, continuă. Nu vorbesc despre delegare, nu vorbesc despre colaboratori, despre angajați, ci despre ceea ce se întâmplă cu cererile de ofertă, cu procesul tău de vânzări. Ce se întâmplă sâmbătă, duminica, noaptea, ce se întâmplă în vacanțe. Lucrurile se opresc sau continuă măcar la nivel de cereri de ofertă pentru a le prelucra în momentul în care te întorci la birou. Știi ce te ajută într-o astfel de situație? O componentă online activă a afacerii tale. O componentă care să funcționeze, cum spune o metaforă pe care o folosesc destul de des, chiar și atunci când dormi. Site-ul tău nu doarme niciodată, site-ul tău nu pleacă în concediu, nu cere de mâncare, nu cere măriri de salariu. Angajează-ți un site web și s-ar putea ca atunci când te întorci la birou să ai foarte multe lucruri de făcut, foarte multe cereri de ofertă pe care să trebuiască să le prelucrezi și mult business pentru perioada următoare. Atât. Salut!